Bun găsit, domnilor și domnilor, la Brașovul Actual. Discutăm în această seară despre proiectele orașului Ghimbav. Ce s-a realizat și ce nu s-a realizat în acest an, despre opreliști și provocări, împreună cu domnul viceprimar Ionel Fliundra. Bună seara și bine ați revenit la noi! Bună seara, mulțumesc de invitație, bună seara brașovenilor, bună seara ghimbășenilor! Domnule viceprimar, suntem la final de an, suntem în luna decembrie. Vreau să vă întreb, cum a fost anul 2017 pentru dumneavoastră la primăria Ghimbav? Anul 2017 a fost un an, zic, dificil. Un an în care am încercat pe toate căile să armonizăm puțin relațiile dintre Consiliul Local și primărie. În sensul bun al cuvântului, rugându-ne mereu de către domnul primar, de către executiv, ca lucrurile să intre normal, să avem un buget votat la timp, pentru că aveam experiența bugetului anului 2016, care a încercat a fi rectificat în luna iulie, imediat după alegeri, unde am promovat și am propus bani pentru anumite proiecte foarte necesare localității Ghimbav, așa cum i-am pus, așa au rămas. Despre ce proiecte vorbim? Care ar fi proiectele Sunt necesare? Cele mai importante proiecte pe care cred că și ultima localitate a județului Brașov, prin intermediul dumneavoastră, a aflat și prin intermediul Facebook-ului, bineînțeles, că suntem un oraș și nu avem o policlinică. Că suntem un oraș și nu avem casă de cultură, că suntem un oraș și nu avem iluminat public, că suntem un oraș și nu avem drumuri asfaltate, că suntem un oraș și avem nevoie de canalizare. În principiu, nu avem infrastructura corespunzătoare. Pe lângă astea, ar mai fi ceea ce am reclamat de atâtea ori eu și colegii mei, vorba de locurile de parcare. Ghimbav fiind un oraș bogat, iată că și oamenii au venituri și că autoturismele ca număr au crescut foarte, foarte mult, iar cea mai aglomerată zona localității, zona dintre blocuri, cum îi spunem noi, este foarte, foarte aglomerată din acest punct de vedere și trebuie găsite soluții pentru a se parca mașinii. Una dintre proiectele pe care noi le-am propus era și este încă de actualitate o parcare subterană, pentru că cei care parchează mașinile în zonă nu mai au unde și au început să ocupe și străzile colaterale acestui cartier. Am încercat să găsim propuneri din partea domnului primar, pentru că dacă nu avansezi sau nu pui în aplicare o hotărâre a Consiliului Local, o bugetare a Consiliului Local, atunci vină cu o propunere și explică-ne că nu este bună ideea noastră și că ar putea să facem așa. N-aș vrea să fiu și astăzi malițios, dar astea sunt lucrurile care s-au petrecut atât în 2016 cât și în 2017. Iată că am votat în 2017 un buget foarte, foarte târziu, respectiv în luna iunie. Dacă am fi avut posibilitatea aplicării acestor hotărâri, cu siguranță mult mai rapid am fi avansat în aceste proiecte importante. Nu s-a vrut, nu se dorește, au plecat oameni din primărie, au plecat de la compartimentul achiziții toți. Acum, de curând, de vreo două săptămâni, au început serviciu alți inspectori. S-a angajat o societate comercială care să asigure aceste achiziții publice necesare. Nu i-am văzut nici pe acolo, tot anumiți angajații primăriei au făcut aceste achiziții publice, dar sub nicio formă cele care erau necesare. Dar de ce nu există o colaborare? De ce nu puteți să ajungeți la un consens, domnule viceprimar? Păi, ați văzut și când operatorii și colegii noastre au fost pe teren, mi s-a comunicat că dezinformăm, că nu sunt în regulă acele și cel mai important și supărător lucru este că ni se spune mereu și nouă și cetățenilor că nu sunt proiecte oportune. Am înțeles, dacă nu sunt oportune proiectele noastre, vă rog să veniți cu oportunitățile sau cu proiectele oportune pe care le considerați dumneavoastră, pentru că de asemenea sunt conștient de faptul că și primarul sau orice primar are proiectele dumnealui
care trebuie respectate, la fel spunând și noi, dacă sunt oportune. Noi credem că oportunitatea este în funcție de cerințele și necesitățile locuitorilor. Deci aceste probleme pe care vi le-am spus, aceste proiecte care au fost votate, sunt cerute de către cetățeani. Ori noi suntem trimiși în Consiliul Local, în funcție de primar, viceprimar, acolo, sau funcționarii publici care trebuie să lucreze pentru comunitate, pentru a face ceva, pentru a pune în practică ceea ce se dorește. Nu lăsate la voia întâmplării, pentru că anii trec și pentru noi și pentru cei mai tineri, iar problemele rămân. Haideți să ne oprim asupra policlinicii, asupra problemei policlinicii. Cât de necesară este o policlinică? Păi gândiți-vă ce înseamnă un oraș fără policlinică. Funcționăm cu cei 3 medici de familie ca acum 30 de ani, ca acum 40 de ani, ca acum 50 de ani. Ghimbavul nu mai are același număr de cetățeni care l-a avut acum 30 de ani sau acum 50 de ani. Exact cum spuneam și de Casa de Cultură. Nu mai este dimensionată pentru numărul de cetățeni. Chiar dacă foarte mulți cetățeni s-au mutat în localitatea Ghimbav și nu au acte de identitate pe adresele respective, sunt locuitori ai Ghimbavului. Să n-ai un centru de permanență, nu-l găsesc corect într-un oraș. Mi se spune că la 5 km de Brașov, de noi, respectiv în Brașov, avem spitale și policlinici, la 5 este km către partea cealaltă județ avem Codlea, dar nu avem în Ghimbav. Culmea este că domnul primar are și ajutoare în care ne convinge vis-a-vis de faptul că sunt în stânga și în dreapta noastră. Dar timpii de ajungere din Brașov sau din Codlea pentru o salvare este destul de mare, tocmai din cauza acestui trafic foarte aglomerat. Dar a avea un centru de permanență nu cred că este un moft, nici al lui Ionel Flyndra, nici al colegilor mei din Consiliu. Și încercăm să explicăm că este ultra necesar să avem un centru de permanență atât pentru cazurile de extremă urgență, cât și pentru tratamentele unor cetățeni care nu au unde să meargă la orele nopții când ar trebui să-și facă o perfuzie sau mai știu eu ce. Așadar, acest proiect este blocat, să înțeleg. Este blocat și vreau să-i mai spun utilitatea că în afara centrului de permanență care este ultra necesar, e nevoie și pentru anumite specialități ale medicinei, gen intern, gen pentru doamne, ginecologie, gen bol cardiologie, care ieșind din cabinete medicale, nu faci decât să parcurgi câțiva metri să intri în policlinică. Da, din păcate, noi am votat acel proiect pentru schimbarea destinației acestui părți a unei clădiri care este construită în curtea primăriei, nouă, care are toate avizele și care este foarte igienizată, în luna ianuarie anului acesta, în 31 ianuarie. A fost atacat, a fost contestat, a fost retrimisă către reanalizare. Am motivat-o, v-am spus, cu multe semnături, cu 1200 semnături. Am fost acuzați de domnul primar că aceleași persoane care au semnat de mai multe ori. Poate n-am fost foarte, foarte atent să controlăm, pentru că toți consilierii am umblat cu acele tabele de susținere. A fost în regulă, am votat în iulie proiectul, prefectura nu mai a avut motive să-l trimită înapoi, dar ne-a acționat domnul primar în judecată, la Curtea de Apel, în contencios administrativ. A făcut și o plângere prealabilă care a fost respinsă de către Consiliul Local. Am aici și pronunțarea Curții de Apel, care a avut o ședință din 7 decembrie, în care se respinge contestația domnului primar, adică se cerea anularea hotărârii. Ați încercat să stați de vorbă totuși cu domnul primar, să vedeți care este de fapt problema, de ce toate aceste opreli, știu, cum vede dumnealui situația? Nu am stat de vorbă, pentru că în afara de ședințele de Consiliul Local, ședințele ordinare de Consiliul Local,
care le convoacă dumnealui și care sunt foarte rare la noi în localitate. Eu zic că din iulie anul trecut, nu știu dacă au fost 5 ședințe convocate, rest a funcționat primăria cu ședințele extraordinare convocate de către consilierii majoritari, respectiv PNL, consilierii PNL, consilierii Partidului Verde și al ecologiștilor, Partidul Ecologist Român. Chiar am fost atenționat de către doamna juristă la prefectură că să mai încetăm cu ședințele extraordinare. N-avem cum să încedăm atât timp cât nu se inițiază sau se convoacă ședințe ordinare care sunt în obligația și în atributul domnului primar. Trebuie să convocăm ședințe extraordinare pentru că sunt și alte probleme. Excepție face doar bugetul local, care nu este în atributul nostru și nu avem voie să facem asta. Așadar, înțeleg, policlinică nu va fi, casă de cultură nu va fi, dar cum e cu drumurile? Ați amintit un alt proiect legat de drumuri? Da, avem mai multe. Multe drumuri neasfaltate în localitate. Despre câte drumuri vorbim? Sunt multe străzi, nu aș putea să le spun, pentru că sunt și multe străzi care anul acesta s-a intrat cu un buldozer pe ele, pentru că erau impracticabile, adică străzi care s-au construit multe case anul ăsta, dar avem cartier de 25 de ani, 26 de ani, zona Livadă, unde s-a intervenit în anul acesta, dar arată drumul, nu pot să fac o comparație, vorbeam de, chiar este impracticabil, adică nu se mai poate circula nici cu o mașină de teren. Apoi iar cetățenii reclamă aceste lucruri. În Livadă, în cartierul Florilor, unde se construiește, acolo să spunem că mai au vina și constructorii, pentru că își vând apartamentele și cetățenii iau cunoștință de faptul că încă nu e finalizată strada decât după ce s-au mutat și îți dați seama că construindu-se clar că se creează un deranj. Mai sunt cetățeni care nu au cedat din bucățile de teren pe care le au și care fac obiectul drumului și care este o cauză care ar putea să nu se investească acolo pentru că sare curtea de conturi pe noi. Dar s-au investit anul ăsta în jur de 1.100.000 sau 11 miliarde vechi și suntem la fel ca și cum nu s-a întâmplat nimic. Tocmai de aceea, miercuri vom avea ședință de buget, de rectificare bugetară, o ședință care ar trebui să aibă loc în octombrie. Și de ce are loc abia miercuri? Doar atunci a convocat-o, deci avem o ședință care a fost propusă. Proiectul de rectificare bugetară în 6-a, 10-a, urma două săptămâni pentru dezbaterea publică, afișată pe site-ul primăriei și la vizierele în localitate. Ulterior nu s-a mai convocat ședința. Consilierii din Alianța amintită PNL-PVPR au transmis o adresă în 13 noiembrie, adică după o lună de zile și în care am solicitat motivele pentru care nu se convoacă ședința de buget și dacă e să ne explice de ce nu se dorește, pentru că erau proiecte importante, respectiv patinoarul localității, respectiv dezăpezirea localității, aprinderea bradului de clăciuni, spectacole. Și ce se întâmplă cu aceste proiecte? Haideți să le luăm un pic pe rând. Cu patinoarul. Va exista un patinoar anul acesta? S-a solicitat, după cum vă spun aici, 180.000 de lei în 6-a, 10-a în acea propunere. Nu, propunere de rectificare bugetară, nu s-a convocat ședința, practic nu. Dar achiziția de pe SEAP, văd că s-a și făcut în data de important e că data s-a de 5-a, 12-a, să sperăm, noi n-am bugetat nimic, probabil că prin dispoziție de primar, să sperăm că patinoarul va funcționa și anul acesta, pentru că mulți ghimbășeni au reclamat, era un singur bucurie pentru părinți, pentru copii, pentru elevi, această patinoar care în toate localitățile din jurul nostru s-a și făcut. Au fost așadar multe probleme anul acesta, după cum spuneți, la Ghimbav, dar știu că cea mai aprigă problemă a fost totuși cea a salariilor. Da. Cum s-a rezolvat? Vor avea angajații bani de sărbători sau nu vor avea?
Mai sunt probleme sau nu sunt probleme? Cred că am fost unici în țară, a fost primăria Ghimba pe toate posturile de televiziune, dar consilierii locali din majoritate au dorit ca funcționarii publici din primăria localității Ghimbav să fie motivați financiar, pentru că la noi volumul de lucru este foarte mare. Am dus o luptă lungă, să spun așa, mare și lungă, pentru că nu s-a dorit. S-a încercat toate subterfugiile pentru ca aceste proiecte să fie respinse. Din fericire pentru noi, prefectura ne-a dat dreptate, cei de la finanțe ne-au dat dreptate. Până la urma urmei am negociat, am mai lăsat puțin de la noi numai ca funcționarii publici să-și obțină banii. Nu știu dacă sumele au fost foarte mari. Dacă întrebăm orice cetățean, se spune clar că în primărie sunt salariile foarte bune, dar vorbim și de volumul de muncă, vorbim și de ani în care acești funcționari publici li s-au tăiat din salarii drastic, vorbim când li s-au tăiat și acei bani sau acele procente de reprezentare. Trebuia să reparăm puțin ceea ce a fost în anii trecuți, dar mai ales că se invoca de către domnul secretar că vor primi acești funcționari și bani, tichete de masă sau așa ceva, începând cu 1 decembrie, n-au primit mai mult decât atât. După mine, cred că trecând taxele de la salariat, de la angajator la salariat către salariat astăzi, ar fi o diminuare de 25%, dar poate se anulează, zic eu, din cauza faptului că salariul minim pe economie a crescut la 1900 de lei. Cert este că funcționarii sunt, să spunem, mulțumiți de faptul că au niște salarii decente, să sperăm că nu se taie și că, așa cum am spus mereu, dacă este motivat, un salariat poate să lucreze mai bine, să fie profesionist și să fie dedicat în interesul cetățean. Da. Dar, din câte înțeleg, există totuși un deficit de personal în cadrul instituției. Da, da, au plecat și, după câte știu eu, vor mai pleca. Sunt ceva probleme la noi, sigur nu pleacă de bine, am înțeles că au plecat la alte primării sau la alte instituții pe salarii mai mici, deci omul vrea să aibă și siguranță atunci când își pune semnătura pentru un act. Acum a fost un concurs săptămâna trecută, mai este un concurs săptămâna asta, mâine, să sperăm că se completează locurile lăsate vacante, și pentru că atunci când intri într-o funcție publică trebuie să fii transparent, trebuie să fii corect și să înțeleagă de la început că acest lucru și-l dorește atât instituția cât și angajatul. Să sperăm că lucrurile vor evolua bine și că începând cu anul viitor, adică peste 2-3 săptămâni, lucrurile vor avea o altă turnură, lucru pe care îl dorim și pe care îl cerem și domnului primar, că numai dacă colaborăm, dacă ne respectăm, pentru că până la urmă Consiliul Local este o entitate, iar primăria alta. Suntem parteneri care ar trebui să ne dorim doar binele localităților și al cetățeanului. Și ați amintit și de proiectele pe salubritate, de zăpezire. Ce se întâmplă? Știu că da, orașul rămăsese fără contract pe salubritate la un moment dat. Ce s-a întâmplat? Sau a fost o prelungire tacită pentru 3 luni, printr-o hotărâre de Consiliu. Acum, iar am aflat că s-a prelungit contractul cu încă 9 luni cu același prestator de servicii. Mă gândeam că totuși ar fi trebuit o comisie în care să facă parte, nu neapărat viceprimarul, un consilier local din Comisia Juridică, din Comisia Economică și din a treia Comisie de Cultură. Poate fiecare aveau câte ceva de spus pentru a aduce îmbunătățiri serviciilor. Nu am fost contactați. Asta este atunci când vom
vota caietul de sarcini, vom avea cu siguranță multe propuneri, multe amendamente la acel caiet, pentru că ne dorim o localitate curată din toate punctele de vedere și, bineînțeles, al reciclării. Dar a venit iarna, ce faceți cu dezăpezirea? Da, este o mare problemă, deși, cum vă spuneam, a fost propunerea din 6 octombrie de în sumă de 450.000 de lei pentru dezăpezire până la finele anului, nefiind convocată ședința, nu s-au bugetat banii. S-a intervenit de două ori, nu foarte mult, s-a intervenit de două ori, trebuie să vedem astăzi în ședința de comisie ce ne spune domnul secretar, domnul primar sau cei de la achiziții, pentru că ne dorim să bugetăm lucrurile care sunt necesare, dar legal. Adică nu este normal să bugetăm după ce s-au întocmit contractele sau dacă nu s-au întocmit contractele să s-au intervenit și atunci te pune într-o postură ne la locul ei. De asemenea, localitatea se dezvoltă continuu, apar construcții noi, spuneați da. Și dumneavoastră mai devreme, dar știu că pentru fiecare construcție trebuia de plantat un copac. Ați avut la un moment dat un asemenea proiect? Da, a fost proiectul colegilor noastre de la Partidul Ecologist, un proiect care a prins foarte bine, a fost votat de către majoritatea PNL-PVPR. Am găsit o idee foarte bună de a reînvia localitatea cu aceste plante, pomi și așa mai departe. A fost și acest proiect trimis spre reanalizare, dar l-am respins în ședința de Consiliu de luna trecută, pentru că noi am găsit-o corect ca cel care construiește să se îngrijească și de calitatea aerului, calitatea mediului, pentru că cetățenii în Ghimbaf sunt văduviți de păduri, de munți, suntem o localitate deșes, este destul de bine industrializată și atunci trebuie să compensăm calitatea aerului sau verdeața cu aceste noxe eliberate în aer. Eu zic că și societățile comerciale au răspuns afirmativ și chiar au cerut de la urbanism date despre ceea ce au de făcut atunci când își obțin autorizația de construire. Și cetățenii au prins bine, sunt și în acel proiect erau și pentru cei care se căsătoresc, dacă vor să planteze un pom, pentru cei care dau naștere unui copil, să planteze un corp în direcția în care este direcționat de către cei de la urbanism, care poate să pună și o plăcuță cu numele, data nașterii sau data căsătoriei. Lucru bun și foarte bine văzut. Interesant. Și către dezvoltatorii imobiliari. Una este peste câțiva ani să cobor din apartament ca mamă cu copilul și să stai în curtea blocului la umbra unui copac sau să stai numai printre mașini. E o mare diferență. Sau să citești o carte la umbra unui copac și nu între betoane și mașini. Și tinerii primesc și un stimulant începând da, cu avem câteva proiecte, patru proiecte pentru care am votat și îmi felicit colegii pentru aceste proiecte. Se referă la nou născut proiect începând cu 27 iulie 2500 de lei, la întemeierea unei familii 1500 de lei, dacă la ambele cazuri unul dintre soți sau părinți este din Ghimbaf și are cel puțin 5 ani de stabilitate la noi, iar la căsătorii, dacă este la prima căsătorie. Acum am avut și două proiecte inițiate, unul pentru premierea celor stimulent, la fel pentru cei care împlinesc 50 de ani de căsătorie. Dacă vom avea și să sperăm că avem persoane longevive să împlinească vârsta de 100 de ani și, bineînțeles, pentru veteranii de război, la noi sunt mai puțini, nu știu, am lansat ideea, dacă vor fi sau vor veni de pe fronturile în care România este angajată în teatrele de operații prin alte țări, cu siguranță ne e drag să putem să ne premiem veteranii și cei care i-am spun că sunt încântați. Iar alt proiect a fost pentru premierea și încurajarea tinerilor pentru sport, pentru învățătură, pentru olimpiade, cei care duc numele localității mai departe și, bineînțeles, noi să ne putem mândri cu ei. Și acest proiect a fost votat
cu o anumită sumă de bani. Am înțeles că n-a fost agreat de către prefectură. Secretarul localității nici nu i-a dat semnătura de legalitate, invocând anumite motive, dar mă întreb dacă prefectura nu îl trimite spre reanalizare, cum de nu l-a trimis și la toate localitățile din jurul Brașovului. Deci mă uit la Săcele, mă uit la Cristian, mă uit la Brașov și mai la alte localități care aceste proiecte le-au implementat, să încurajăm tinerii și elevii să aibă activități sportive, educative, pentru a putea lăsa la o parte flagelul secolului 20, respectiv alte preocupări care nu aduc plus valoare. Dar pe plan economic vreau să vă întreb, domnule viceprimar, cum încercați să dezvoltați mediul economic din Ghimbav? Știu că ați avut anumite întâlniri pe partea aceasta cu mai multe companii. Da. Am avut ideea asta de foarte multă vreme. Am propus-o colegilor mei și au prins și au spus că este excelentă ideea de a ne întâlni cu cei care aduc venituri substanțiale bugetului local. Pentru că eu cred că între administrație și mediul de afaceri trebuie să existe un parteneriat. Lucru pe care l-am și făcut în urmă cu o lună și ceva de zile. Am fost invitate în jur de 25 de societăți comerciale. Unii n-au putut, alții au fost sunați să nu participe, nu ne-am supărat pentru că au aflat ce s-a întâmplat acolo, iar vreo 15 societăți comerciale împreună cu consilierii locali, cu consilier municipal a fost și din partea unor organizații non-guvernamentale, a fost consilier județeni, a fost și de la televiziunea dumneavoastră, de ne-au văzut acolo, am pus anumite lucruri pe masă, le-am arătat motivele pentru care noi i-am invitat acolo, să înțeleagă că parteneriatul trebuie să existe, fără să fim întrebați, noi am venit în sprijinul dumnealor prin reducerea de taxe și impozite, rugămintea noastră este ca ei să participe intens la activitățile citadine, la evenimentele pe care le avem, la echipele sportive pe care le avem și, bineînțeles, la alte propuneri care aduc plus valoare, plus că ne dorim foarte mult să ne înfrățim cu un oraș asemănător Ghimbavului dintr-o țară europeană, din comunitatea europeană, pentru că schimbul de experiențe, cum spuneam, este un plus valoare atât pentru administrație, cât și pentru cetățeni, cât și pe planurile sportive și culturale, să spun. Am o ultimă întrebare, domnule viceprimar. Știu că nu aveați birou și vă țineați audiențele în parc. Cum faceți acum, că e frig afară, ca să vă țineți audiențele în parc? Am mai redus din audiențele respective, dar ținând cont că cu bunăvoința cuiva există un birou în apropierea primăriei unde pot să aștept și unde și vin cetățenii localității. Îmi pare rău că lucrul ăsta încă nu s-a rezolvat. Nu este normal ca viceprimarul unei localități să stea pe stradă. O găsesc totuși poate o ambiție de moment, poate că de la anul se vor rezolva lucrurile, să sperăm, îl invit pe domnul primar la colaborare și la toleranță, pentru că trebuie să ne acceptăm cel puțin din punct de vedere instituțional, chiar dacă simpatia nu este, instituțional trebuie să lucrăm. Să știți că ne desfășurăm activitatea, mai e o problemă, poate și asta s-a așteptat. Fostul viceprimar a acționat în două procese, a fost anul trecut. Și bineînțeles și anul ăsta în primăvară, atât pe suspendarea hotărârii prin care a fost revocată, cât și pe fond. Am avut în aceea zi cu policlinica la Curtea de Apel un proces, așteptăm rezultatul pe 14 decembrie. Sper, așadar, nu, multe probleme, nu, poate la anul se vor rezolva toate. Nu țiu de o funcție neapărat, dar știu sigur că pot să fac lucrurile așa cum mi-am propus, pentru că voință există și dăruire. Asta iar dacă legea legea sau spune că nu am procedat corect, respectăm legea. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezența în studio. Și eu vă mulțumesc de invitație. Doamnelor și domnilor, atât pentru astăzi. Rămâneți cu bine și în actualitate să aveți o săptămână minunată. La revedere!